Azi noapte l-a încisat. Eram într-o cameră și nu știe, zicea că hai să jucăm. Zic, ba, nu zic, eu pe Neli. Nu zic că se iarte doar în picior. Zic, iartă doar în picior. Și am jucat cu Neli. Acum ne L-au și dincolo. că s-au dus sorile. Ce e cu spatele. Dincolo. Uite-te, Maria, încolo. Andreea. Uite-te încolo. Uitați-vă încolo, Li. Nu. No, bolso așa. Nu. No, sofri. Oricând e că suntem veche. Piciu, uite-te și tu acolo ca Maria. Păi nu-i sorry. Asta e fotografie. Da ce? Film? De-aia avem muțucul până, așa? E. Orcățelul. Rândul trecut cu cățelul. Ce să-l aduc aici în brață? Da, Lasă jos rochița, pisică, lasă jos rochița, tu, mocă. Lasă jos rochița, stai frumos. ce-i scump? Nu, asta Maggie este. Te-ai speriat tu? Face chip. Închide gurița, închide gurița. Nu-i face nimic. Spune acum frumos poezia cu păpușa. Zici poezia? Hai zi poezia, Nu spune. scoate mâna din gură. Zi Spune, poezia, păpușica. că apoi te vezi la televizor. Spune poezia. Păpușică te vestine, să se afară ană bine, să se vadă tocătorii, o băluțe, o bășoare. Bravo! Bravo! O băi, Câți ani ai? Spune lui unchiul câți ani ai? 3 ani. 3 ani. Și cum te cheamă? Asta nu știu. Să crești mare. Da, și Emanuela nu te cheamă numai Rodica? Când o fi mireasă, Și Emanuela. Când o să fii mireasă, pe caseta aia, la început o să apare așa micuță. Bine? Da? e bine așa. Și noi bătrâni. Ca eu cine sunt? Cine Dacă sunt noi eu? o mai și crezi, nu mă urci Așa și vale. da și dor să mai și Și zice că uite și asta a fost și ala a fost. și fotografia am cu câte o fost și nu mai ies. Doar numai vecina Căloie zice că de când o vin ieri din 70 și că peste 30 o murit, numai peste. Lasă câinile tu, lasă-l să doarmă. Păi unul cu câinile, Rosica. Nu, sigur, nu fac cu potul. Nu, că va fi și ea. Mai vale, mie mi-e frică, e văd așa de om. Ce rău mi-e. Nu, Ieșiți rău. Ori Conan. Mai Zi la operație? Zi la operație? Te-ai muncit pe tare. Nu. Ba, apoi tot. Nu.